Bă, Dorele, sigur mă ține asta? Sigur, șeful! Bă, Dorele, sigur mă ține asta? Bă, Dorele, sigur mă ține asta? Sigur, șeful! Ia ascultă, băi, infractorule, dă imediat înapoi toate alunele pe care le-ai furat din bucătărie. Cine, băi, eu? Mă jur pe sutienul mătii că n-am furat niciuna. Auzi, bă, foaie, mai știi când n-ai vrut să-mi împrumuți bani pentru piesele astea de Lego? Uite că până la urmă le-am cumpărat. Miaunica, vrei un pupic ud? Bă! Șeful, veniți repede că v-a adus Dorel mașina dumneavoastră cea nouă de la magazin. Ok, vin imediat. Ia vezi, a zgâriat-o? Unde te-ai ascuns, cretine? Unde te-ai ascuns, cretine? Aha! Acel moment când nu te mai poți abține. Ia fiți, bă, atenți ce dozator profesional mi-am luat. Să te bag în cutia mătii. Alo, șeful! Da, mă, ia zi. Haideți, șeful, că vă aducem noi a doua mașină pe care ați cumpărat-o. Nu-l mai lăsăm pe Dorel, că el nu știe să aibă grijă de ea. Să știți că asta n-are nici cea mai mică zgârietură. Punem și mie laptele ăsta în pungă. Da, doamnă, vă pun imediat tot laptele în pungă. Idiotule, nu așa! Dar, doamnă, ați cerut să vă pun laptele în pungă, nu sticla. Și acum să jucăm Am-Nam. Ai copii? Am. Mai ai bani și pentru tine? N-am. Să-ți fie cardul ușor. Dorel. Mulțumesc, șeful! Hei, n-am zis că vreau să-ți văd o mâță. Am zis că vreau să-ți văd o sora lui Dorel. Ce faci, crăcănica, pocnica? E moale asfaltul ăla? Pisica lui Dorel a mâncat fasole. Masă plutitoare de la Ceapă Corporation. Garantată, nu va atinge nici măcar o picătură de apă. De ce mai chema, bă, Dorele? Șeful, vreau să vă spun la tot o poveste creată de mine. A fost odată ca niciodată un geam. Fiți atente, fetelor, am trimis înapoi masa aia plutitoare la Ceapă Corporation și în schimbul ei mi-au trimis patul ăsta super. Am venit ușor ca o pisică. Bă, fata cu șapcă roșie e sora lui Dorel. Stai, bă, liniștit că noi nu cădem ca toți proștii. Vă prezentăm un nou film, Dorel și Cârnatul. Dorele, nu mânca, mă, de la ăla. Ia cârnatul meu că e mai mare ca al lui. Tanti, dă-ne și nouă mingea. Păi cine faceți voi, tanti, mă? Sunt tânără, să vă intre bine în cap. Ce repede vine mâncarea. Sfărâmica ne prezintă un număr incredibil de magie. Acum o vezi, acum nu o vezi. Bis!